Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Nu am mai avut sub nicio formă răbdare, așadar a trebuit neapărat să vă prezint așa ceva. Este Xiaomi Mi 8 Lite, un telefon mid-range și din câte am apucat să mă documentez despre el, l-am desfăcut, l-am butonat foarte puțin, sau mă rog, impropriu spus butonat că e cu touchscreen, dar aș putea spune că este un mid-range killer, dacă există termenul ăsta. Hai să desfacem cutia aceasta, să vedem ce găsim înăuntru și sper să fiți la fel de surprinși cum am fost și eu la prima vedere a acestui telefon. Tot ce pot să vă spun este că pentru prima oară, în experiența mea de a butona telefoane și a schimba device-uri și așa mai departe, telefonul acesta arată mai bine în realitate decât în imagini. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cam aceasta ar fi cutia de la Xiaomi Mi 8 Lite. Desigur, și cutia a primit un redesign sau un facelift, ca să-i putem spune așa. Haideți să vedem ce specificații avem pe cutie. Camera de selfie de 24 de megapixeli, camera principală 12 megapixeli plus 5 megapixeli, un ecran de 6,26 inch, bineînțeles Full HD și un aspect 19:9 și un procesor Snapdragon 660. Deci, cum am spus și mai devreme, avem de-a face cu un mid-range. Varianta pe care eu o am aici în față este de 4 GB RAM cu 64 de GB stocare internă și culoarea este Aurora Blue. Și hai să deschidem cutia. Vă spun, este un telefon care arată mai bine decât pe internet. Și o să vă arăt imediat de ce. Am fost la fel de surprins. Pentru început avem un plic. Hai să vedem ce avem în plic. Probabil o husă și cărticele. Da, avem cărticele, o husă transparentă din silicon. Aici mai avem un adaptor de la USB Type-C la jack. Da, nu avem jack pe un telefon mid-range, însă să fim serioși, nu, mai gata, a trecut, suntem în 2018, probabil jack-ul o să moară și va trebui cu toții să ne obișnuim cu această idee. No! God, please, no! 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 De asemenea, mai avem și cheița pentru sertarul SIM și cardul micro SD. Și acum trecem la partea interesantă. Sincer, ca la orice unboxing până acum, vezi un telefon, e negru și așa mai departe. Însă, imediat cum îl dai jos, fără să cadă și restul, vei observa culoarea de pe spate. Acest Aurora Blue. Și da, într-adevăr, mulți dintre voi veți spune că este un rip-off sau o copie după Huawei sau Oppo sau alte branduri chinezești. Însă, totuși trebuie să ținem cont că este sticlă și pe spate și pe față cu o ramă de aluminiu și această culoare nebună, îi pot spune. Chiar și așa arată și mai bine în realitate decât vedeți voi acum pe cameră. De asemenea, este un finisaj oglindă, așa că poți să-ți faci freza liniștit în el. Pe partea din spate, hai să ne uităm pe partea din spate, avem senzorul de amprentă, cele două camere, blițul cu un singur LED și, bineînțeles, logo-ul producătorului. Pe muchia din dreapta avem butonul de power și cele două butoane de volum. Pe muchia din stânga avem sertarul pentru SIM-uri și card microSD. În partea de sus avem un microfon secundar, iar în partea de jos avem grilele pentru difuzor și microfonul principal, dar și mufa pentru alimentare și transfer date tip USB-C. La prima vedere am fost impresionat de acest telefon și o să vă spun imediat și de ce. De la senzația pe care o ai când ții acest telefon în mână. Nu îți dă deloc impresia că ții un telefon ieftin, că ții un telefon mid-range. Și da, s-a aprins ecranul pentru că l-am pornit mai devreme și l-am pus înapoi ca să putem să facem unboxing. Dar am făcut-o pentru voi, pentru că l-am testat înainte. Trebuie să vă arăt și faptul că are notch. Da, 2018, exact ca și în cazul jack-ului, avem un alt trend și anume notch-ul.
Stă foarte bine în palmă, în momentul în care vrei să-l ții mai zdravă, să pot spune așa. Poți să-l cuprinzi cu o singură mână. Probabil nu asta contează neapărat la un telefon, ci contează și cât de bine se descurcă la performanță. Așadar, hai să descărcăm Antutu, Geekbench, ne și jucăm puțin și vedem dacă este sau nu într-adevăr un mid-range killer. Asta în ideea în care ar exista acest termen mid-range killer. Și era să uit, în cutie mai avem un încărcător de 5V 2A, dacă nu mă înșel. Da, 5V 2A, deci avem și Quick Charge și, bineînțeles, un cablu de alimentare și transfer date USB tip C. Cele două camere de pe spate, una este de 12 megapixeli f1.9 și cealaltă este de 5 megapixeli f2.0 și este doar pentru crearea efectului de bokeh sau pentru fotografii tip portret. Să nu uităm de camera de pe față, aceasta este de 24 de megapixeli și este capabilă să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă. La capitolul conectivitate stăm foarte bine, avem Wi-Fi ABGN-AC și Bluetooth 5.0. Din păcate nu avem un jack, însă în pachet vine și un adaptor de la USB tip C la jack 3.5. Sistemul de operare este Android 8.0 Oreo, peste care cei de la Xiaomi au, bineînțeles, interfața lor MIUI, care aceasta este versiunea 9.6.3, versiunea globală, iar versiunea de Android este 8.1.0 Oreo. Să sperăm că va primi și update la MIUI 10 în curând. Dacă ați văzut review-ul la Xiaomi Mi 8 sau aveți un Xiaomi Mi 8 sau ați butonat un Xiaomi Mi 8, puteți să observați că notch-ul este un pic mai mic. Și sincer, mie îmi place mult de tot genul acesta de notch. Îmi place și acel notch teardrop, dar momentan încă nu avem un telefon cu un astfel de notch. Interfața este, bineînțeles, cea obișnuită de la Xiaomi, nu avem nimic în plus, nu avem nimic în minus. Avem și navigarea prin gesturi, toate aplicațiile sunt pe home screen vărsate aici. Am făcut și teste sintetice, hai să ne uităm în Antutu, imediat ce se încarcă. 143.947 de puncte. Este apropiat de un flagship din 2016. Și asta e un mid-range din 2018. Ceea ce mi se pare un lucru foarte bun și poți vedea cum a evoluat tehnologia. Avem și Geekbench. În Geekbench am scos 1638 de puncte în single core și 5882 de puncte în multicore. Aplicația de cameră este cea obișnuită. Hai să vedem în setări. Vă recomand să lăsați anti-banding-ul pe auto în caz că umblați pe aici prin setări. Ok, un telefon de 1200 de lei filmează 4K la 30 de cadre pe secundă. De asemenea, avem și imagine stabilizată, dar nu optic, ci electronic, și mai avem o opțiune pentru video high frame rate și este capabil să filmeze 720p la 240 de cadre pe secundă. Calitatea imaginilor este bună, balansul de alb este autoselectat corect, iar culorile sunt reproduse cu o acuratețe surprinzătoare. Am observat că în anumite situații, cadrul tinde să fie supraexpus, însă nu am reușit să reproduc scenariul, așadar am să cred că e vina softului. În ansamblu, cadrele captate cu această cameră sunt echilibrate în ceea ce privește contrastul și saturația. Detaliile nu sunt extraordinar de bogate, însă acestea sunt suficiente pentru rețelele de socializare, dar și pentru ceva creativitate artistică. Hei bine, ne jucăm acum și jocul nostru preferat, PUBG, și imediat cum am pornit jocul, setările grafice au fost date pe minimum. Experiența de gameplay este fluidă, sau cel puțin asta observ acum. Nu se blochează, nu are lag. Cu toate acestea nu se compară, bineînțeles, cu un flagship. Însă, pentru prețul acesta, mi se pare că acest joc, care consumă destul de multe resurse, se mișcă foarte bine și foarte fluid. Nici nu s-a încins foarte tare, este călduț ce-i drept. Se pare că Snapdragon 660 face față cu brio la acest joc. Mie mi se pare că se mișcă destul de bine pentru acest segment de preț.
nu saccadează, nu are lag sau eventual micile sughițuri, să le spun așa, nu afectează cu nimic experiența de gameplay. Înainte de a trage o concluzie asupra acestui telefon, mai am un singur lucru de verificat și anume slotul pentru SIM-uri. De ce? E bine, pe GSM Arena se specifică că nu suportă card microSD, dar aici am desfăcut și am loc pentru un card microSD. L-am testat și da, într-adevăr, citește și un card microSD. Nu știm de până la câți gigabytes, deoarece el în teorie n-ar trebui să suporte. De asemenea, nici în manual nu am găsit această informație, dar cu siguranță 32 sau 128 de giga trebuie să suporte, deoarece majoritatea telefonelor de anul acesta suportă cel puțin 64 de giga memorie internă. Trag linie și, sincer, nu am ce să comentez asupra acestui telefon. Ei bine, datorită prețului său, este destul de accesibil, undeva în jur de 1200 de lei, iar ceea ce oferă pentru 1200 de lei nu este extraordinar, nu este nici lipsă de, dar face câte puțin din fiecare. Are un ecran decent, are o construcție premium, sticlă față, spate și ramă de aluminiu, este dual camera și da, nu are lentilă tele sau lentilă wide, are doar o lentilă pentru crearea efectului de bokeh. În schimb, camera principală are o rezoluție destul de mare și f1.9, deci este destul de luminoasă. Nu se compară cu Samsung sau cu LG și așa mai departe, însă își face treaba destul de bine. De asemenea, ceea ce găsim înăuntru nu este extraordinar sau foarte impresionant, însă își face treaba foarte bine. Acel Snapdragon 660 poate să ruleze jocuri și de ultimă generație, dar și jocuri mai vechi, destul de bine. Are 4 GB RAM, 64 de GB memorie internă. L-am testat și suportă și card microSD. La capitolul acesta nu știu ce ai putea să vrei mai mult. Și la capitolul conectivitate o duce destul de bine. Din punctul meu de vedere, pentru un mid-range este un pachet complet. Inclusiv faptul că îți dă o husă în pachet. Singurul dezavantaj este lipsa unui jack. Dacă ai vrea să cumperi acest telefon, tot ce îți recomand este o pereche de căști Bluetooth ca să scapi de fire și, bineînțeles, un speaker mic portabil. Ai putea să alegi JBL Go, deoarece este foarte compact, pentru că telefonul nu are o calitate audio extraordinară. Nu are foarte mult bas, în schimb este destul de tare și îl vei auzi în aglomerație sau în zone cu gălăgie multe. Ca o alternativă la acest produs, în cazul în care vrei un telefon de la o firmă mai cu renume, cum ar fi Samsung, ai putea să alegi Galaxy A6 Plus, deoarece și el are un ecran Full HD și camera are o deschidere mai mare. De asemenea, ai putea să alegi și Galaxy A7, deoarece are 3 camere, un ecran Super AMOLED, bineînțeles o rezoluție destul de generoasă, sau ai putea să-ți îndrepți atenția către un Huawei P20 Lite. Este mai mic, este mai compact, performanța nu se măsoară cu acestui telefon, însă, din punctul meu de vedere, ecranul fiind mai mic, mi se pare puțin mai sharp. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Xiaomi Mi 8 Lite, care în momentul acesta este plin de amprente. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!